Secretara a întârziat din cauza ploi, dar directorul s-a îndrăgostit. Sunt zile care încep atât de prost încât juri că întreg universul este împotriva ta. Și tocmai așa a ajuns Elena la serviciu în acea dimineață de miercuri. Udă leoarcă din cap până în picioare, părul întunecat lipit de față, bluza albă transparentă de atâta apă și inima cât un purice, pentru că știa, în adâncul sufletului, că acea întârziere ar putea să o coste mult mai mult decât își putea permite să piardă. Avea 42 de minute de întârziere. 42. Le numără. Și cel mai rău, nu era nici măcar ploaia, care căzuse deodată fără nicio atenționare, în felul acela în care ploaia la țară insistă să cadă, fără să ceară voie. Cel mai rău era că tocmai în ziua aceea, în acea dimineață anume, Delbun Octavian programase o întâlnire la 8 fix cu directorii firmei, iar ea era cea care trebuia să organizeze documentele, cafeaua, dosarele, ea care era nouă, care era încă în perioada de probă, care încă trebuia să demonstreze că merită să fie acolo. Elena împinse ușa de sticlă a clădirii cu umărul pentru că mâinile îi erau ocupate. Una ținea geanta, care abia îi proteja laptopul dinăuntru. Cealaltă încerca să stoarcă vârful bluzei ca să nu mai picure pe podeaua albă a holului. Recepționera, Georgeta, se uită la ea cu acel amestec de milă și spaimă pe care îl vezi când cineva apare într-o stare la care nu te-ai fi așteptat. Elena a întrebat de tine de 2 ori, șopti Georgeta, înclinând capul spre coridor. Elena închise ochii o secundă, doar o secundă, apoi îi deschise și porni. Coridorul care ducea la biroul directorului general părea mai lung ca niciodată. Cunoaștea fiecare pas al acelui traseu. Erau 18 metri, numărase în prima săptămână din pura anxietate. Trecea pe lângă sala de ședințe din stânga, pe lângă copiatorul care se bloca mereu cu câte o hârtie, pe lângă biroul doamnei Maria, care era cea mai veche asistentă administrativă din firmă, pensionară pe drept, dar care continua să vină de 3 ori pe săptămână, pentru că, după cum spunea ea însăși, nu știa ce să facă cu sine acasă. Doamna Maria a fost cea care a văzut-o prima. Doamna avea vreo 67 de ani, părul alb tuns scurt, ochelari cu ramă roșie pe care îi ținea ridicați pe frunte când nu citea. Se uită la Elena, o măsură din cap până în picioare și, în loc să spună ceva, pur și simplu deschise sertarul biroului și scoase de acolo o batistă din pânză, pe care o împături și o întinse fetei. "Du-te," spuse doamna cu voce scăzută, "și nu mai faci o figură de condamnată." Elena mulțumi din priviri și continuă. Bătu la ușa biroului lui Octavian de 3 ori, hotărât, mai hotărât decât se simțea ea pe dinăuntru. "Intră." Vocea lui veni sec, așa cum venea de fiecare dată când era concentrat. Octavian avea 31 de ani, dar conducea funcția de director general, de parcă ar fi avut dublu. Nou în funcție, dar nu era lipsit de experiență, nu. Venise cu 6 luni în urmă la firmă, adus de conducere cu misiunea de a reorganiza sectorul, iar în 6 luni făcuse exact asta. Reorganizase, restructurase și concediase 2 angajați care nu livrau ceea ce trebuiau să livreze. Elena era a 3-a secretară pe care o avea în acea perioadă. Nu din vina lui, teoretic, prima își dăduse demisia ca să aibă grijă de un copil nou născut. A doua găsise un loc de muncă mai bine plătit în alt oraș. Ea era a 3-a și știa că Dele Octavian își pierduse deja răbdarea cu acea rotație de personal. Deschise ușa. El stătea cu spatele la intrare, privind pe fereastra largă spre strada de jos. Când se întoarse și o văzu, rămase locului vreo 3 secunde, care părură mult mai mult decât atât. Elena era complet udă leoarcă. Părul întunecat și lung îi curgea apa pe umerii bluzei albe, care devenise aproape transparentă de atâta ploaie. Fusta neagră lipită de picioare, pantofii care făceau un zgomot ușor de apă la fiecare pas. Dar ea se uita la el cu acel zâmbet care apărea doar când situația era atât de stânjenitoare, încât nu-ți mai rămânea nimic de făcut decât să râzi de tine însuți. "Bună dimineața, Delen Octavian," spuse ea, cu o voce care încerca să sune profesionist și aproape reușea. "Îmi cer scuze pentru întârziere. Ploaia a blocat traficul și am pierdut autobuzul, apoi am încercat să iau un taxi, dar..." El ridică o mână, încet, cerând tăcere. Elena își închise gura.
Octavian se uită la ea încă o clipă, cu acea expresie pe care ea încă nu învățase să o citească cum trebuie după 3 săptămâni de muncă. Își sprijini mâna de bărbie, cotul sprijinit de celălalt braț, și pur și simplu rămase așa, ca și cum s-ar fi gândit la ceva care nu avea nicio legătură cu întârzierea. Ședința a fost anulată, spuse el în cele din urmă. Elena clipi. Cum? Directorul Cornel a avut o problemă de familie și a anunțat la 7:30. Ședința a fost reprogramată pentru vineri. Elena se uită la el și apoi, fără să poată evita, izbucni într-un râs. Acel tip de râs care nu e nici de bucurie, nici de nervi, ci din ambele în același timp. Octavian nu râse, dar ceva în colțul gurii lui se mișcă într-un mod foarte discret. Du-te să te schimbi, spuse el. Există haine de rezervă în dulapul de la obiecte pierdute? Vorbește cu Georgeta. Da, mulțumesc, spuse ea și se întoarse să iasă. Elena se opri la ușă, încă cu spatele. Data viitoare, când prognoza de ploaie e ridicată, pleci mai devreme. Nu răspunse imediat. Apoi spuse foarte încet, fără să se întoarcă, da, domnule, și plecă. Uite, trebuie să mă opresc aici o secundă, pentru că în acest moment al poveștii am putea crede că totul e bine, că a fost doar o sperietură, că întârzierea nu a costat nimic, că viața a continuat normal. Dar n-a continuat, pentru că ceea ce s-a întâmplat în acea sală în ziua aceea a plantat ceva pe care niciunul dintre ei nu știa încă să numească. Elena și-a petrecut restul dimineții lucrând la o masă din colț, cu un costum împrumutat care îi stătea puțin larg pe umeri, pentru că aparținea unei angajate mai înalte decât ea. A organizat documentele care rămăseseră în așteptare, a răspuns la e-mail-urile care necesitau răspuns, a pregătit ordinea de zi pentru ședința care avea să aibă loc vineri. A făcut totul cum trebuie, cu capul plecat și atenția dublată, așa cum făcuse de când sosise. Dar din când în când, fără să vrea, simțea ochii lui Octavian de cealaltă parte a coridorului de sticlă. Doamna Maria a venit să-și ia o cafea pe la prânz și a trecut pe lângă masa Elenei la întoarcere. S-a oprit acolo, a ținut ceașca cu ambele mâini și a spus fără ocolișuri, știi că n-am mai făcut niciodată asta, nu? Elena se uită la doamnă. Ce să facă? Să trimită pe cineva să se schimbe în loc să-l dea afară. Doamna Maria dădu din umeri, ca și cum acesta ar fi fost un detaliu neînsemnat. Pe ceilalți doi care au întârziat așa, i-a dat afară chiar în aceeași zi. Tu ești prima căreia i-a spus să-și caute haine de schimb. Elena se uită o clipă la ceașca doamnei, apoi spuse, poate că anularea ședinței a ajutat. Doamna Maria făcu un sunet cu gura care însemna că nu crede asta și plecă fără să mai spună nimic. Dragă ascultător, dacă îți place povestea, profită de ocazie să lași un like și, mai ales, abonează-te la canal, asta ne ajută mult pe noi, cei care suntem la început, acum continuând. În zilele următoare, Elena a încercat să nu se gândească la ceea ce spusese doamna Maria. Avea lucruri mai urgente de care să se preocupe. Mama ei, Rodica, care avea 64 de ani și locuia singură într-un cartier de cealaltă parte a orașului, trecea printr-o perioadă complicată cu sănătatea. Nu era nimic grav pe hârtie. Doctorul spusese că e stres acumulat, că inima are nevoie de îngrijire și de odihnă. Dar Elena știa că mama ei nu s-a odihnit niciodată cu adevărat în viață și că a o convinge pe Rodica să nu mai muncească era ca și cum ai încerca să convingi ploaia să nu mai cadă. Rodica spăla rufe pentru alții de 40 de ani. Își crescuse singură copiii, pe Elena și pe fratele ei mai mare, Lucian, după ce tatăl copiilor plecase prea devreme și fără să-și ia rămas bun cum se cuvine. Nu ceruse ajutor de la nimeni. Nu se plânsese niciodată cu voce tare. Era genul de om care poartă totul înăuntru până când trupul începe să vorbească mai tare decât voința. Elena obținuse acest loc de muncă tocmai ca să o ajute pe mama ei să încetinească ritmul. Ideea era simplă. Ea ar fi lucrat, ar fi plătit jumătate din cheltuielile casei Rodicăi, iar mama ar fi putut să ia mai puțin de muncă. Era un plan întemeiat. Dar planurile întemeiate au obiceiul ăsta enervant să dea nas în nas cu realitatea. Joi după amiază, telefonul Elenei a vibrat sub masă. Era Lucian. S-a uitat spre biroul lui Octavian din fund, a văzut că era într-o convorbire
și i-a răspuns fratelui ei cu voce scăzută: „Ce s-a întâmplat?” „Eli, mama a căzut azi dimineață. Nimic grav, dar s-a lovit la cap. Ne cer să stea cineva cu ea la noapte.” Inima Elenei s-a strâns într-un fel pe care îl cunoștea bine. „Tu nu poți?” „Sunt în alt oraș până vineri seara, știi asta.” A rămas tăcută o clipă, calculând. Ședința cu directorii era vineri dimineața. Trebuia să fie acolo, dar joi seara trebuia să fie cu mama ei. „Vin eu,” a spus. „Spune-i că ajung la 8. A închis și a rămas uitându-se la ecranul computerului, fără să vadă nimic. Atunci a auzit pași. Octavian venea spre ea cu o mapă în mână și o expresie pe care încă învăța să o descifreze. „Totul în regulă?” a întrebat el, oprindu-se lângă birou. Elena s-a îndreptat pe scaun. „Totul, domnule.” A rămas acolo o secundă mai mult decât era necesar. Apoi a pus mapa pe birou. „Am nevoie să te uiți peste aceste cifre înainte de mâine, pentru ședință, dar nu trebuie să fie neapărat diseară, poate fi mâine devreme, la 7:30. „Se poate,” a spus ea. El a dat din cap și a plecat, dar la jumătatea drumului s-a întors. „Elena, dacă trebuie să pleci mai devreme azi, poți să pleci.” S-a uitat la el, surprinsă. „Uneori citești telefonul într-un fel care arată clar că se întâmplă ceva,” a spus el, fără un ton critic, doar ca o observație. „Simte-te liberă.” Și de data asta a plecat cu adevărat. Elena a rămas uitându-se la spațiul gol unde fusese el cu o clipă înainte. Și a simțit ceva mișcându-i se în piept, ceva ce a preferat să nu identifice încă. A rămas până la ora normală de lucru oricum. A plecat abia când ceasul a arătat fix 5. A trecut pe la brutărie să ia covrigi cu brânză, căci știa că mamei ei îi plăceau, și s-a dus spre casa Rodicăi cu autobuzul, cu geanta în poală și gândurile mai iuți decât traficul. Mama ei stătea întinsă pe canapea când a ajuns, cu un plasture mic pe frunte și o expresie de iritare pe care Elena o cunoștea bine. Rodica ura să fie tratată ca o persoană fragilă. „Nu trebuia să vii,” a spus mama imediat ce a intrat Elena. „Trebuia, da.” Elena a pus covrigii cu brânză pe masă și s-a dus să stea lângă ea. „Stai să văd.” „Sunt bine, fata mea. A fost o prostie, am alunecat pe covorul din baie, asta-i tot.” „O să scot covorul ăla.” „Nu o să scoți nimic. Covorul ăla e un cadou de la bunica ta.” Elena a oftat. Era genul de conversație pe care ea și mama ei o repetau de ani de zile și niciuna dintre ele nu reușea să o câștige. A rămas acolo până când Rodica a adormit. A spălat vasele din chiuvetă, a pus lucrurile la loc, a lăsat un bilet pe frigider cu numărul medicului și cu ora la care avea să se întoarcă vineri seara. La plecare, a stat o clipă în ușă uitându-se la mama ei dormind pe canapea. Rodica avea chipul care îmbătrânește frumos, plin de istorie, de riduri pe care le dobândești doar când ai trăit cu adevărat. Elena s-a gândit la tot ce purtase acea femeie singură timp de decenii și a simțit un amestec de admirație și de durere care nu are un nume precis. A închis ușa încet și a plecat acasă. Vineri dimineață. Era la birou la 7:20, cu 10 minute înainte de ora stabilită. Octavian a ajuns la 7:35, iar ea avea deja cafeaua pregătită, documentele organizate în ordinea ordinii de zi și dosarele aliniate pe masa din sala de ședințe. El a intrat, s-a uitat la toate acelea, apoi s-a uitat la ea. „Ai dormit aici?” a întrebat el cu un strop de umor pe care nu l-așteptase. „Doar am venit devreme,” a spus ea. „Georgeta mi-a zis că ai plecat ieri să ai grijă de mama ta.” Elena a simțit obrazele încălzindu-se ușor. Nu de rușine, ci de ceva ce nu știa prea bine ce era. „E bine, a fost ceva mărunt.” „Slavă Domnului!” A luat unul dintre dosare, l-a răsfoit rapid. „Este foarte bine organizat.” „Mulțumesc, domnule.” Și-a ridicat ochii de pe hârtii și s-a uitat la ea o clipă. „Nu trebuie să-mi spui, domnule, tot timpul. Octavian e suficient.” Elena nu a răspuns imediat. Apoi a spus: „În regulă. Octavian.” Și acela a fost primul moment în care i-a rostit numele fără titlu. Părea un lucru mărunt. Și în același timp, părea că o anumită graniță s-a mutat câțiva centimetri fără să anunțe pe nimeni.
Ședința de vineri a decurs bine. Directorii au plecat mulțumiți, cifrele au fost aprobate, iar atmosfera din sală după ce au plecat, toți, era una de ușurare. Octavian a rămas la capătul mesei, uitându-se la hârtiile împrăștiate, iar Elena strângea ceștile și paharele cu acea eficiență discretă pe care o cultiva încă din copilărie, învățată de la mama ei, fără ca nimeni să-i fie explicat vreodată în mod explicit. Elena și-a ridicat capul. Tu ești bine aici, a spus el, și era prima dată când spunea asta într-un fel care nu era o evaluare a muncii. Era altceva. Ea a simțit diferența. Mulțumesc, a spus ea și a revenit la strânsul ceștilor. Dar inima îi bătea altfel. Nu știu voi, dar genul acesta de moment, acela în care cineva spune un lucru simplu, iar noi simțim că e mult mai mult decât vorbele, mereu mă prinde. Mereu. Ce-a urmat a fost o săptămână întreagă dintr-un joc pe care niciunul dintre ei nu se înțelesese să îl joace. Elena venea, muncea, pleca. Octavian venea, muncea, pleca. Dar în mijlocul tuturor acestora erau priviri care durau cu o secundă mai mult. Erau conversații care începeau despre muncă și se terminau despre alte lucruri. Era felul în care trecea pe lângă biroul ei și încetinea pasul fără să se oprească. Doamna Maria observa totul cu acea atenție a cuiva care a trăit destul cât să știe ce vede. În după amiaza de marți a săptămânii următoare, a chemat-o pe Elena să bea o cafea în colțul de la bucătărie, departe de ceilalți oameni. Știi că el are o situație, nu? A spus doamna fără nicio introducere. Elena și-a ridicat ochii de la ceașcă. Ce situație? O fată. Simona. Au fost împreună 3 ani. S-au despărțit acum 8 luni, dar ea încă mai apare pe aici din când în când. Doamna Maria a făcut o pauză. Conducerea știe de istoric. E o chestiune delicată. Elena a tăcut o clipă. De ce îmi spui asta? Doamna s-a uitat la ea peste ochelarii roșii. Pentru că am văzut felul în care s-a uitat la tine în ședința de vineri. Și pentru că ai fața de om care se rănește în tăcere, exact ca fiica mea cea mică. A sorbit din cafea. Nu ți spun să faci ceva. Doar cred că informația e bine să o ai. Elena a plecat de la bucătărie cu ceva nou, apăsându-i pe piept. Nu gelozie. Nu era asta. Era acel tip de greutate pe care o simți când îți dai seama că o situație e mai complicată decât părea și că poate cel mai bine ar fi să faci un pas înapoi înainte de orice. În după amiaza aceleiași zile, Simona a apărut. Elena a văzut-o înainte de orice altceva. O femeie de aproximativ 30 de ani, bine îmbrăcată, cu părul drept și întunecat, expresia cuiva obișnuită să intre în locuri și să fie observată. A trecut prin recepție ca cineva care cunoaște drumul și s-a dus direct în biroul lui Octavian. Elena a rămas la biroul ei cu ochii pe ecran și nu s-a uitat, dar a auzit. Ușa biroului lui Octavian nu s-a închis complet și, deși vocile erau joase, din când în când o frază ajungea până acolo. Trebuie să-mi răspunzi, Octavian. Am vorbit deja despre asta, Simona. Nu accept să fie așa. Elena a dat volumul mai tare la căști și s-a prefăcut că lucrează. Pentru că lucra. Dar nu complet. 15 minute mai târziu, Simona a ieșit din birou cu fața încruntată și a plecat fără să se uite la nimeni. Dragă ascultător, dacă îți place povestea, nu uita să lași un like și mai ales să te abonezi la canal, ne ajută foarte mult pe noi, cei care suntem la început. Acum continuăm. Octavian nu a ieșit din birou o bună bucată de vreme după asta. Când a apărut, era fără sacou, cu mâneca cămășii suflecată până la cot și s-a dus să ia un pahar cu apă de la bucătărioară, ca și cum ar fi avut nevoie de un pretext ca să iasă din locul unde stătea. Elena era și ea în bucătărioară, din întâmplare, încălzind o caserolă cu mâncare. Au rămas în același spațiu mic câteva secunde, fără să spună nimic. Scuze pentru zgomotul de mai devreme, spuse el în cele din urmă. Nu trebuie să-ți ceri scuze. Nu știu. El își sprijini spatele de blat. Uneori nu poți rezolva totul așa cum ți-ai dori. Elena scoase caserola din microunde și se întoarse spre el,
directă așa cum era când nu avea energie pentru ocolișuri. Vrei să vorbești despre asta sau doar vorbești? El se uită la ea și lăsă să-i scape un râs scurt, aproape surprins. Cred că doar vorbesc, spuse el. Bine atunci. Luă caserola și se pregăti să iasă. În ușa bucătărioarei se opri. Octavian. Fiecare are un nod care durează până se dezleagă. Nu trebuie să rezolvi totul deodată. Plecă fără să aștepte un răspuns. Uite, uneori spui lucrul potrivit fără să fii plănuit. Și în astfel de momente îți dai seama că purtai acea frază de mult timp, fără să știi că ai să ai nevoie de ea. În săptămânile care au urmat, ceva s-a schimbat între ei într-un mod care nu a fost combinat și nici anunțat. Octavian a început să apară la biroul Elenei nu doar pentru chestiuni de serviciu, ci ca să o întrebe cum a fost weekendul, dacă mama ei e mai bine, dacă a văzut furtuna care a căzut miercuri. Lucruri mici. Dar când ești atent, știi că un lucru mic nu e mic. Elena, la rândul ei, păstra o prudență pe care învățase să o aibă de când o ascultase pe doamna Maria. Îi plăcea de Octavian, nu putea să-și nege asta, dar era o diferență între a-ți plăcea de cineva și a te arunca cu ochii închiși. Avea o mamă de îngrijit, avea un loc de muncă de păstrat, avea o viață întreagă construită pe o fundație pe care nu și-o putea permite să se clatine pentru ceva ce încă nu știa ce e. A fost într-o după-amiază ploioasă, din nou, că totul s-a rezolvat. Elena ieșea din clădire când a început ploaia, de data asta cu avertisment, pentru că se uitase la prognoză dimineața, așa cum îi ceruse Octavian cu săptămâni în urmă. Avea umbrela. Dar când a deschis ușa de sticlă a holului și a văzut cât de puternic ploua afară, a rămas o secundă nemișcată, calculând dacă să iasă în fugă spre stația de autobuz sau să mai aștepte puțin. De unde a apărut umbrela asta? Ea se întoarse. Octavian era în spatele ei, uitându-se și el la ploaia de afară, cu sacoul pe braț. Din geantă, spuse ea. De data asta am fost atentă. El se uită la umbrela ei, apoi la ploaie, apoi la ea. Mergi acasă? Merg. Și eu. Pot să te duc? Parcarea e chiar alături. Elena rămase o secundă în dubiu. Genul acela de îndoială care nu era despre ce oferea el, ci despre ce însemna asta pentru ea. Poți, a spus ea. Au ieșit împreună sub umbrela ei, care nu era destul de mare pentru doi, și amândoi au ajuns la mașină cu umerii ușor umezi. Elena s-a gândit că era o ironie frumoasă în asta, că ploaia care stricase totul cu săptămâni în urmă îi aducea acum pe amândoi unul lângă celălalt pe bancheta din fața unei mașini parcate, ascultând zgomotul apei pe plafon. Octavian a stat o clipă cu mâinile pe volan înainte să pornească motorul. Elena, m-a spus el fără să se uite la ea, trebuie să-ți spun ceva care poate fi nepotrivit. Ea a rămas tăcută. Situația pe care ai văzut-o aici acum câteva săptămâni, cu Simona. A respirat adânc. S-a terminat de mult timp, într-un mod care a durat mai mult decât ar fi trebuit ca să devină clar pentru amândoi, dar acum e clar. Și-a întors capul și s-a uitat la ea. Nu știu ce se întâmplă aici între noi, dar știu că se întâmplă ceva. Și nu mai pot să mă prefac că nu știu. Elena s-a uitat la el pentru o clipă lungă. Știu și eu, a spus ea, încet, dar trebuie să înțelegi un lucru despre mine. Spune. Nu am loc pentru ceva care nu duce nicăieri. Am o mamă de care trebuie să am grijă, o factură de plătit, un serviciu pe care trebuie să mi-l păstrez. Dacă îmi spui că se întâmplă ceva, trebuie să fie ceva real. Nu poate fi complicat pe drum. El a rămas uitându-se la ea cu acea expresie pe care ea învățase să o citească de-a lungul săptămânilor. Și apoi a spus, nu sunt genul care face ceva ce nu duce nicăieri. Elena a dat din cap, încet. Atunci e în regulă. Au rămas tăcuți o clipă, cu ploaia bătând pe plafonul mașinii, și era ceva în tăcerea aceea diferit de toate celelalte tăceri pe care le împărtășiseră. Era o tăcere care îi cuprindea pe amândoi. El a pornit motorul și a dus-o acasă. Pe drum au vorbit. Nu despre muncă, nu despre ședințe sau documente. Despre mama Elenei, despre ținutul de la țară de unde venise Octavian, despre un oraș mic pe malul unui râu unde crescuse și care uneori îi apărea în vise,
despre doamna Maria, care lucrase la firmă de peste 30 de ani și care, după cum spunea Octavian, cunoștea fiecare șurub din locul acela. Despre lucruri simple pe care oamenii și le spun când încep să se cunoască cu adevărat. Când a oprit în fața blocului Elenei, ploaia se domolise într-o burniță fină. "Mulțumesc pentru drum," a spus ea, cu plăcere. El a rămas cu mâinile pe volan. "Elena, pot să te sun la sfârșitul săptămânii?" Ea a deschis portiera mașinii, a coborât, s-a întors spre el cu mâna pe clanță și a spus "Poți." Și a închis portiera. A intrat în bloc, știind că zâmbea într-un fel care se întâmplă doar atunci când nu poți ascunde de pe propriul tău chip ceea ce simți înăuntru. Și în lift, uitându-se la reflexia ei în ușa de metal lustruit, cu părul ușor umed de pe marginile umbrelei, s-a gândit că uneori viața alege cele mai întortocheate momente ca să înceapă să aibă sens. Octavian a sunat sâmbătă. Au vorbit 2 ore și jumătate. În săptămâna următoare, doamna Maria a ajuns la muncă și-a pus ochelarii roșii pe frunte cum făcea întotdeauna și s-a dus să-și ia cafea. Pe drum a trecut pe lângă biroul Elenei, care tasta cu o lejeritate care înainte nu era acolo. Bătrâna s-a oprit, s-a uitat și a plecat fără să spună nimic. Dar zâmbea. Văzuse povestea aceea înainte, în alte forme, la alți oameni. Știa cum începe. Și știa, din experiența ei, de peste 6 decenii, în lumea asta, că atunci când începe așa, cu onestitate și cu picioarele pe pământ, are mult mai multe șanse să se termine bine. Rodica, mama Elenei, a aflat despre Octavian câteva săptămâni mai târziu. Elena a mers acasă la mama ei într-o duminică, cu o plăcintă cu pui pe care învățase să o facă în copilărie, și i-a povestit totul în timp ce amândouă curățau cartofi în bucătărie, așezate pe scăunele de lemn, ca atunci când Elena era copil. Rodica a ascultat totul fără să întrerupă. Apoi a rămas tăcută o vreme privind cartoful din mână. "Te tratează cu respect?" a întrebat mama. "Mă tratează," a spus Elena. "Te simți în siguranță?" "Mă simt." Rodica a dat din cap încet. "Atunci e bine, fetița mea." Și după o clipă, cu felul ei de a spune lucrurile importante întreagăt, de parcă ar fi fost lucruri obișnuite. "Meritai asta de mult timp." Lui Elena i s-a strâns gâtul într-un fel bun. Genul de strângere care nu e durere, ci e lucrul care dă pe din afară pentru că nu mai încape. A pus cartoful în lighean și și-a îmbrățișat mama. Rodica a primit îmbrățișarea cu felul acela pe care îl au mamele de a ne ține, ferm și blând în același timp, de parcă ar ști exact cât de mult avem nevoie. Afară, duminica era liniștită și însorită. Și Elena s-a gândit la dimineața aceea ploioasă, cu câteva săptămâni în urmă, când ajunsese udă leoarcă și stingherită, cu 42 de minute întârziere, convinsă că acea zi avea să fie cea mai proastă din viața ei la noul loc de muncă. Și cum uneori viața păstrează cele mai frumoase începuturi pentru zilele pe care le așteptăm cel mai puțin. Sfârșitul poveștii. Povestea asta m-a atins într-un loc la care nu mă așteptam. Are ceva foarte adevărat în ea. Ideea aceea că, uneori, încercăm atât de mult să ne protejăm încât uităm să lăsăm loc pentru ceea ce poate fi bun. Elena nu s-a aruncat cu capul înainte. A mers cu grijă, cu picioarele pe pământ, fără să renunțe la cine era. Și cred că de aceea a mers bine. Spune-ne în comentarii ce părere ai avut despre această poveste și de unde te uiți. Crezi că Elena a făcut bine că a fost atât de directă cu Octavian? Ar fi fost greu să ai curajul ăsta? Lasă-ne un comentariu, le citim pe toate cu drag. Mulțumim mult pentru compania de totdeauna. Nu uita de like și, cel mai important, abonează-te la canal ca să nu ratezi următoarele povești.